Salutare, dragi prieteni! Astăzi doresc să vă prezint noile animăluțe din crescătorie și anume insecte băți vietnameze. Să scot capacul. Momentan le țin într-un borcan, dar urmează să le fac un terariu special pentru ele. Cam așa arată. Sunt foarte interesante. Nici nu-ți dai seama că e o creangă, e un băț sau e o vietate. Cred că asta se vede mai bine. Așa aici. Sunt super interesante aceste animale. Îmi plac foarte mult. Am aici lângă ele și niște pui foarte, foarte mici. Deci sunt super, nici nu știu dacă se văd pe filmare. Hai, focusează. Și cam așa arată. Cred că se observă cât de cât. Să încerc să deschid și capacul. Uite, cam așa arată. Am aici 8 puișori și sper să fie ok, să crească mari. Ca și alimentație mănâncă frunze de trandafir, măceș, mur sălbatic. Nu sunt greu de întreținut. Trebuie ținute la temperatura camerei. Cred că se vede bine acum. Da. Deci, una a ieșit aici afară. Și cam așa arată. Hai, focusează. A ieșit unul la plimbare din borcan. Uite micuțul. Deci sunt atât de mici încât trebuie foarte, foarte ușor umbla cu ele, că le poți omorî foarte ușor. Ceva superb. Astea sunt mature. Ele depun ouă în pământ și ouăle se pot pune la temperatura camerei și iasă puișori. Sunt foarte ușor de întreținut și de reprodus. Nu necesită mare lucru. Sunt foarte, foarte interesante. Noi să punem capacul, că poate iasă. Da, și mai vreau să vă arăt încă ceva. Am aici un terariu. Îi amenajat de mine. Nu e cine știe ce, dar a început să-mi placă. La început nu prea îmi plăcea. Nu am mai amenajat terarii până acum și l-am făcut așa cum am știut. Am băgat niște plante din astea naturale și avem aici o șopârlă Gecko Crested. E un mascul. Are aproximativ 1 an și 2 luni. Deci e subadult, nu e adult. Care nu necesită niște condiții speciale. În principal necesită să fie umiditate 60-70%,
și temperatura să fie cât mai mare, adică 23, 24 până la 28 de grade. Deci cam așa arată. Încerc să-l filmez și pe aici, cam așa arată. Este o șopârlă arboricolă, se cațără peste tot, are niște ventuze pe piciorușe și se poate cățăra absolut pe orice. I-am amenajat aici o junglă amazoniană și văd că s-a acomodat destul de bine. Ca și mâncare mănâncă viermi din ăștia de făină, mealworms, greieri, gândaci, depinde. Și hrana principală este pangea, un fel de amestec cu un praf, vi-l și arat. Cam așa arată. Este un praf care se face cu apă, se face ca o pastă și ea linge de acolo. Nu știu exact ce conține, adică din ce e făcut, dar bănuiesc că din plante ceva. Și cam asta e hrana ei principală, să zic așa. Și pe lângă asta mai mănâncă și tot felul de insecte. Așa. Următorul și vecinul șopârlei. Am aici încă o șopârlă. Acesta e un gecko leopard care în momentul de față doarme. Aproximativ toată ziua doarme și seara se trezește și mănâncă. Am dat asta la o parte ca să o vedeți mai ok. Cam așa arată Vietatea. Am deranjat un pic acum, dar aceasta nu știu exact ce este. Bănuiesc că este un mascul, dar nu sunt 100% sigur. O să încerc să vorbesc cu cineva care se ocupă cu aceste minunate animale și să întreb, să-mi poată spune el cam ce este, femelă sau mascul. Este destul de adultă, are aproximativ 2 ani sau 1 an jumate sigur. Ca și hrană, la fel, mănâncă mealworms, greieri, gândaci. Ea nu mănâncă pasta aceea care se numește pangea. Ea în schimb mănâncă doar insecte, tot felul de insecte. La fel ca și cealaltă, nu este greu de întreținut, nu mușcă, dacă se întreabă cineva, sunt absolut cuminți, deci nu te mușcă, nu are nicio treabă. Are aici, dacă vă întrebați ce e ăsta din spate, e un încălzitor care merge aproximativ, îl las tot timpul pornit să aibă căldură. Umiditate nu trebuie foarte mare la asta, 30-40%, în schimb trebuie căldură să fie 28 de grade, 27-28. Aceste șopârle provin din Afganistan, din Pakistan, Irak și le trebuie căldură mare. Da, cam atât de aici. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, un subscribe și ne vedem data viitoare cu
alte videouri din crescătorie. Mulțumesc, la revedere!